What time it is? Game time! What time it is? Game time! What time it is? Game time! Come on, 1, 2, 3, game time! Mie nu-mi place chestia asta, că e așa, mi se pare penibil. Nu-mi place chestia asta, că nu Ce cel mai tare când o faci chestia. E ca și cum ar spune că ăla stă în și începe să urmă. Dar cel mai tare când te faci mamă și după aia niște gloabe de alea de poa. La ce facem mă? Da. Acum ce anunță titulare sau ce? Poftim? Acum anunță titulare ce? Da, nu mă bag și eu cu voi. Păi și așa, ce naiba, că tu pentru 2 luni pe sezon, cât ai schi? Nu, sunt 5. 5 ai pe sezon? După aia stau 7 cu voi. Nu, 5, am mai. Ai mai mult? Am noiembrie, Bun, unde deschis tu? decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie. 6 am. Jumătate de an. Și în aprilie unde le-ai deschis? Deci tot, am concursuri internaționale în aprilie și martie. Da? Cred că o să ajungi să deschis pe Kilimanjaro. Campionatele mondiale în martie. Te duci? Am fost și anul ăsta. Da? Stai, chiar că n-ai cum să renunți la așa ceva. Păi n-ai cum, e greu. Te doare inima. Păi acum n-ai să ajungi la campionate mondiale europene, vii pe aici să stai prin mașina asta cu... Da, că vin de plăcere. Trebuie să aveți și unul sub 20 de ani, nu se poate, nu? Da, mai sunt, nu. Și de mult, mai e Orlando, de fapt, mai e Orlando care... Orlando s-a lăsat. Nu s-a lăsat. Ce? Nu s-a lăsat. O luat 2 la matematică. S-a lăsat. S-a lăsat automat. Ce urât e asta, mă? Coșa ușor, frumos. Îl prinde la din urmă. Ea nu fac așa. Bă, ce nu îmi pare că nu-i bughi pe cea să-l fac cu cangurul cum făcea pe cea. Îmi pare rău că nu-i bughi să-l fac pe cangurul cum făcea pe cea. Începea bughi, pip. Merea bughi, da. Ăla sunt pe plămânii. Dar e și gata bughi după jumate. După prima repriză, dacă la intensitate ești gata. Păi nu poți să le ai pe toate și rezistență și... N-ai. Dacă ai rezistență mare, pierzi din viteză. Uite acolo, frumos, lejer. Pelicanul acolo stă, face 5 metri, împinge pe ceilalți. Uite-l acolo. Ha? Uite-l acolo, 69 lei. Și acum gâtul ăla, bă, acolo stă. Pune peste cap. Are, nu cred că 2 rânduri de armură pe el. Nu știu ce dracu totuși, nu știu ce totuși comandă totuși. Tot de carbon în gambe, înainte să plece din casă, să nu le zgârie. Ăsta, părosul ăsta, 8 ăsta, ce pula mea face ăsta? Asta e iubiul, bă. Asta e chiubiu? Da.
Serios? Da, Deci ce treabă face asta? asta aruncă, asta directorează jocul, asta e că aruncă mingile. Deci asta aruncă Cum e minge sau Ion, dă? Sau cum e dă? Ion la noi și, Da. cum îl cheamă, Da, Vlad. Ion, da, și Vlad. Că ce dracu când am... Ai fost când e vineri în sală? Da, da. Ce pui mei, cum se cheamă postul ăla meu? În pui mei, că am fără minte singur. Running back. Running back, nu? Până la ne-ai dat eseu, zi. Da, Da. bine, atunci când am primit mingea odată. După aia, Pe aia m-am ridicat singur de vreo 5 ori până să primești mingea. Ce dracu are ăla la mâini? Ăla, 5-8, are cât casa. stai că nu... Are ceva din aia, rupătoare de gâturi pe mâini. Cum se cheamă aia? Și coșul cred că are de protecție. Uite, are și coșul, vezi? Dar nu are, nu ca... N-are n-aia, da. Da, nu ca... Zici că are în gips. Sultana le-a face și bunica la 87 de kg. Dar bunica e moartă. E mare, da. Dar e mare, seama, asta se mișcă greu. Îți dos, are n-alea Te agață, că are Da, compasul. te agață, are Are compasul. Face Tu un faci pas. 4 pași, Eu faci fac 1. 4 pași, Da, face un pas. Dacă te prinzi ăsta, nu mai ce se face. Depinde cum te prinzi. Dacă te prinzi cu o mână, scapi de el. N-are voie să te prindă de echipament. Uite, Bughi ar fi avantajat, că nu prea poate să prinde, că e mic Bughi și până coboară el la înălțimea lui Bughi. E acasă, Bughi deja și doarme. Și doar. Dar ce mai tare a fost Bughi când a povestit că doar pierdut anul trecut sau nu știu ce face Bughi, zice că bă, noi înaintam 2 metri, făcea un gaz din ăștia, că făcea bahol din bal, nu știu ce, de spate 5 metri, știi, iar înaintau că 2 metri, iar mă dădeau în spate 5 metri, până mi s-a luat, știi? Bă, dar nu mai încep, bă, că deja... Bughi ăla e băiat fain, Da. păcat că n-are timp. Și Bughi tot running back. Eu cu Bughi acolo, 2 running back sunt, nu? Running back. Da, da. De ce n-ai jucat? De ce nu joci? Nu joc anul ăsta, că nu vreau să am belele, că am cu școala, știi? Anul ăsta am și licența, am și tot și n-am chef să mă accidentez sau alte porcării, știi? Anul ăsta să termin, că am și bursa de aia republicană, știi? Și nu vreau să mă pierd și așa stau liniștit, doar vin cu ei la antrenament anul ăsta, știi? Cât poți, vineri, Poți să atunci. mergi la antrenamente după aia. Ha? Să mergi la antrenamente. Da, dar nu mă bag, că mă feresc, na, joc la Libii, nu mă... Nu ești, Nu cât mai are, hai să mai filmez și nu? Am atunci. 2 glânzi, mare, După aia mă bag într-o echipă de aia specială, shooter mi-ar plăcea să fiu. Shooter, că ai voie să fii puncher de ăla, știi? Acolo viața să mă... Acolo intru pe drumul că să șuți, și după aia pleci. Hai, că îți dai seama de nefer să fie așa ceva, să-ți dea aia și vreun milion pentru o prostie de aia, să dai mingea. Da, prostia aia trebuie să nimerești. Trebuie să ai. Acum te întrebi și tu o oră, 2 pe zi să dai la bețe până Da, tot. a fost american, nu e formă de Y. Da, de Trebuie aici, să făcut nu. un H, ca la rugby. Ca la rugby, De exact, la rugby buturile. trebuie sub ea ca să dai tașa de la eseu. Da, da, na, nu neapărat, acolo știi dacă dai în dreptul porții, după aia lovitura, ia. Lovitura, nu ia. A, da, da. Uite ce fac! A protejat mingea. Uite ce Cine e 80? Nu știu ce o fac, da, eu dat. Dai seama dacă l-am mână în aia, mă dezghinam. Azi, cum mai pui anul ăsta puțin. Dar de fapt asta e nasul la tine, că dacă pui masă, La mine după aia pierd din viteză. pierzi din viteză și mai ok, nu te mai ajută la Pot să mai schi. pun la 80 de kg, am un 83, pot să, 80 de kg. 75 pot să ajung. A, numai să nu te încurce la schi. Nu mă curc. Sunt înalt, eu am pun la 80 de kg pot să fac. Atunci, nu. Fac 80 de kg aici e mult, păi și pe ăștia de 100. Dar sunt mic, am 16 ani până că nu sunt dezvoltat. Da, las că... Vezi tu, unde ajungi cu schiul, dacă nu o să ajungi Alberto Tomba, asta e. Mai greu să ajung aici, la fără. Păi da. O, dar jucat de plăcere tot așa. Stai mă, ce dracu. Păi, ești nebun ăștia, s-arbitri cu ăștia. Vreau să întreb ce bă cu la training pe acolo, vezi ăsta de...
trebuie coace să sar peste ei în puiul meu, dar te prinzi de picior. Bum. Faci fața unui grilajul la cască. Ce faci, Raul? Ce faci? Bun. Da. Care ghituce acolo în picioare. Fiecare iar, cum te-a zis. Horea nu e, Horea e rezervă. Cine? Horică. Horea? Da, uite-l aici, pe Nu, ești nebun. Apoi și-au făcut echipa lor atunci. Da, știu, da. Ce miță-i. Da, uite acolo. Ăla nu e, hă? Nu-i Cătă. Nu ai niciunul de la noi. Era unul mare, dar nu știu. Cred că A2. Ba, e Cătă. O, frumos. Nu, eu pus Cătă. Dai seama câte faze trebuie ca să înaintezi aici. Până primul. Mi s-a zis nebositor. Da, băi, da. Și dacă o scăpat unul dintre ei, dacă o scăpat, Ce? poți să taci, nu? Da, poți să faci rebound, să recuperezi Da, mingea, până știi? în scală. Rai. Da, e frumos. Asta că nu văd cine naiba sunt. Prietenul meu, vedeta mea unde e aici, nu? Nu, dragă, uite aici, 62 lei. Nu, da, e 62 lei, las că păsat. Și așa o să se bată până la primul punct. Da, așa trebuie bun, acum știi cum e, ăștia avansează cu fullback-ul. Dacă joci cu pasă, avansezi mai bine, e periculos că joci pe intercepție, știi? A, da, Și atunci te interceptează, zis gata. ești gata, știi? Da, hai să vedem. Greu. Asta e. Penalitate, ce morți,